Elefantul și berbecul. La poalele unei munte trăia odată un elefant și un berbec. Viețuiseră în bună înțelegere până într-o zi când prinseră să se împăuneze care din ei doi mănâncă mai mult. Elefantul privi la berbec din înaltul staturii lui și spuse: "Uite ce mare sunt eu! Bineînțeles că eu mănânc mai mult." Berbecul susținea cu încăpățânare: "Ba eu mănânc mai mult, ba eu mănânc mai mult, ba eu mănânc mai mult." S-au certat cât s-au certat până au căzut la învoială să se ia la întrecere și să se dovedească astfel care din ei doi mănâncă cel mai mult. Elefantul apucă de grabă cu trompa sa lungă, iarbă, frunze căzute, ramuri, le adună toate în snopuri mari și le îndesă în burta uriașă. Berbecul, ai fi zis că și el se grăbește să mănânce cât mai mult, alerga de colo-colo și rupea din fugă vârful ierbii. Apoi se dădu deoparte pe un teren pietros, fără pic de verdeață, se cățără pe un bolovan mare și începu să-și rumege mâncarea. După ce mâncă toată iarba și toate crengile pe care le găsise în preajmă, elefantul se apropie de berbec. Elefantul își burdușise așa de tare pântecul cu iarbă, încât abia își mai tăra picioarele. Văzând că berbecul stă lungit pe bolovan și mestecă mereu, îl întrebă ce mănâncă. Berbecul răspunse: "Nu vezi? Am mâncat toată iarba din jur. Acum mănânc pietroiul ăsta, iar apoi am să te mănânc pe tine." Speriat, elefantul căzu pe gânduri. Dacă berbecul a mâncat toată iarba din jur și mai poate mânca și pietroiul ăsta mare, să știi că mă mănâncă și pe mine. Se sperie și o lua la fugă, iar berbecul continua să-și rumege iarba.